Ți-am întâlnit privirea și m-a cuprins iubirea. Ți-am alergat prin gânduri și am cules cuvânturi. Te-am visat nopți la rând și te-am păstrat în gând. Am cules cuvinte și le-am făcut solide. Am cules gesturi fine și am făcut coline pe care am urcat, la tine mult visat. Am adunat surâsul și am cuprins abisul. Am adunat lacrima și mi-am ușurat patima. Și te-am iubit și te iubesc. Din zâmbete azi construiesc castele și locuim în ele. Poate că sunt de nisip, dar sunt tot mai solide, încât vânturi morbide nici marea, nici lumea nu le poate potopi. Din gesturi și cuvinte fac grădini înflorite și ne plimbăm prin ele și ne uităm la stele. Din lacrimile grele eu am făcut mărgele și pietre prețioase și grădinile noastre azi strălucesc și în zile cu furtună iubirea le adună și ne amintim mereu cât mă iubești, cât te iubesc eu. Și așa, dintr-o privire, s-a născut o iubire și azi întreg pământul îmi ocrotește gândul și întreaga natură e martoră iubirii care-i pură